Fulgeră! La bun mai mere unul! Pică componentele cacofonie! Sunet de fulger! Motorul merge perfect, dar de data asta mi s-a stricat capota. Hai dracu talent! Bună seara, mă prostituiesc pentru 3 km de drum. Cri, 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 cri. No, hai, fie 2 pentru voi. Din nou cri, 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 cri. Și ridică spânceana. Am o fută Dumnezeu, 10 fie pentru voi. A, 10! Băga mi-aș pula în coile tale. Bă, credeam că eu sunt prost. Ghiciți care capăt vreau să mi-l bag în pizdă. Ai grijă că m-am spermat acolo. Suci pula. O bine, suc pula. Dar eu o fut pe măta. Singurul lucru care te-ar fuge și pe tine e o greblă. Bă, javră, ți învârt anusul cu grebla. Pula mea e mai rotundă decât freza ta. Taci-mi pula mea de ochelarist, toți ăștia cu ochelari retardați. Bă, Voli, mă, tu nici cu ochelari de vedere pe pună n-ai nimerit gaura. Vreau să vă găuresc pancreasul. M-am speriat. Mă, nu știu de ce, dar parcă am un deja vu. Stați, mă! Fermier ca o nevastă. Cât e ceasul? Cât ți-e nasul, ha, ha, ha. Greblă, poți fugi, dar nu te poți ascunde. Unde aș putea găsi niște pubertate? Am culoarea ca parchetul. Fugi, mă, mai repede, sclepțomanul pulii. Ce faci, mă? Pizdă proaspătă. Dar mai taci în pula mea tot cu coile tale ești în gură. Nu m-a la figurat că la propriu la măta în gură. Ce-a făcut, mă? Hai că poate găsim și o ptiză. Deschide ușa, creștine. Sunt o ptiză. Primiți cu colinda. Ai milă, Hristoase, de ce m-ai lăsat orb? Oi fi tu oarbă, mă, dar la mine e mai grav, că eu nu mai văd nimica. Lumea crede că eu sunt o femeie, Dar adevărul este că sunt un bărbat. Dintr-o dată se interesa de tine. Toată lumea să cacă pe el, dar nimeni nu recunoaște. Eu zic să plecăm acasă. Ce pula mea, ești paralizat pe o parte? Tu ce arată-i mușchii la măta, cocalarule? Bă, așa muie nu mi-a mai dat numai Dumnezeu când m-am născut. Și acum mesajul secret al lui Ferry. Aș vrea să vă spun că mi-aș vinde coile pentru toți ăștia care s-au uitat până la sfârșitul videoclipului. Ferry vă iubește!